Leo este un camion vesel și curios. Ne-a adus forme noi, hai să le găsim. Leo e prietenul tău, a venit să te ajute. Trenuleți și mașini, hai să construim. Leo, Leo, super camionul Leo. Stivuitorul Stevie face un tank din bușteni. Oh, nu merge așa. Buștenii alunecă și se rostogolesc. Leo știe cum să-l ajute pe Stevie. Va construi un utilaj nou. Un camion forestier. Așteptăm la barieră până trece trenul. Să construim vehiculul aici. Ești pregătit, Leo? Întâi atașăm cabina la șasiu. Punem 3 roți pe o parte și 3 pe cealaltă. Acum luminile frontale. Și cele din spate. Grilajul pentru radiator. Bara de protecție. Și pe partea din spate punem opritoare puternice din metal. Așa, vehiculul poate transporta lemnele. Avem nevoie de un braț. E necesar pentru ridicarea buștenilor. Leo, să-l căutăm. Oare unde ar putea fi? Uite, care e mai potrivit pentru a apuca bușteanul? Corect! Cleștii aceștia! Să-l atașăm! În timp ce Leo a construit camionul, Stevie a adunat buștenii.
Iuhu! Funcționează! Camion forestier, poți pleca! Excelentă treabă, Leo! Doi roboți joacă fotbal pe câmp. Robotul roșu este portarul. Apără poarta, robotule! Gol! Robotul roșu repune mingea în joc. Oh! Robotul a lovit mingea atât de tare încât a rămas prinsă în iarba înaltă. Trebuie să o găsim. Leo, ne ajut să găsim mingea în iarbă? Ne ajuți? Oh! Leo a adus componente pentru o mașină de tuns. Oh! Hai să le asamblăm repede. Un motor, șasiu și o osie pentru roțile din față. O platformă pentru scaun. Scaunul. O lamă care va tăia iarba. Volanul și farurile. Puntea din spate și recipientul pentru iarbă. Și roți. Dar sunt doar 3 roți. 1, 2, 3. A 4-a s-a rostogolit în iarbă. Hai să o căutăm. Ai găsit-o, Leo? Asta e mingea roboților. Pot juca din nou fotbal. Dar unde este roata? Aici este. Să o ducem la mașina de tuns. Pune-o pe osie. Gata! E timpul să tundem iarba. Funcționează!
Oh, ce idee mai are Leo? Oare ce are de gând să facă cu vopseaua? Leo trasează dungi albe. Roboții vor avea un teren de fotbal adevărat? Hai să ne împărțim în echipe. Tu vei juca pentru Rusia. Iar tu vei juca pentru Spania. Mingea este în joc! Gol! Acesta este un loc de joacă, iar el este Leo. Leo, unde te duci? Uite, e o mașină de pompieri. Dar este albă. Hai să o colorăm. Să mergem să căutăm culorile. Ai găsit acuarelele! Leo, ești gata să alegem culorile? Negru, gri, portocaliu, roșu, albastru deschis, verde. Leo, ești sigur? Leo e gata să coloreze. Poți să-l ajut să aleagă culorile? Negru, portocaliu, roșu, gri, albastru deschis,
verde. Crezi că un girofar poate fi verde? Hai să alegem altă culoare. Albastru deschis. Și portocaliu. Acum totul este în regulă. Mașina noastră are o scară rotativă. Girofarul se rotește și el. Acum mașina poate merge să stingă incendiile. Foarte bine, Leo! Iată! A sosit un camion micuț. Îl cheamă Leo. Hai să vedem ce va găsi astăzi în parc. Oh, ce-i acesta? Pare a fi un pom cu mere. Dar este alb. Trebuie să-l colorăm. Iată și acoarelele. Ce culori frumoase! Nu-i așa, Leo? Dar nu avem pensule. Ce ne facem acum? Wow! Bună idee! Ce culori vei folosi ca să colorezi pomul? Galben. Roșu. Albastru. Perfect. Abia să colorăm. Ajută-l pe Leo să aleagă culorile. Maro. Trunchiul copacului. Verde. Verde este culoarea frunzelor. Bună treabă! Hai să mai colorăm. Galben. Merele sunt galbene. Alba. Leo. Nu. De ce culoare avem nevoie? Cele mai gustere. Foarte bine, Leo!
Este un măr foarte frumos! Uitați! Leo conduce pe terenul de joacă. Mă întreb ce surpriză ne-a mai pregătit. Wow! Leo! E o căciulă de iarnă! Vrei să o probezi? Dar este cald acum! Îți stă bine! Mă întreb ce plănuiește Leo. Iar asta este o gară. Trenurile vin aici. Sosește un tren albastru. Leo vrea să călătorească. Să mergem! Ce aventură palpitantă! Am ajuns la munte! E atât de frumos și de frig! E zăpadă peste tot! Acum înțeleg de ce avea Leo nevoie de căciulă. Leo, ce ai de gând să faci aici? Vrei să construim ceva? Ce anume vei construi? Un cadru galben. Acestea sunt schiuri? O banchetă. Un volan. Ah, știu! Este o sanie! Leo, ceva pare că lipsește în partea din față. Cred că va fi mult mai ușor să conduci o sanie dacă îi mai punem o talpă. Uite, Stevie o aduce chiar acum. Să o atașăm saniei. Acum sania noastră este gata! Împinge-o la vale, Leo! Ce frumos alunecă! Leo! Stevie! Haideți și voi! Uite! Este o șosea! Și cine se deplasează pe ea? Este Leo! Mă întreb ce duce în spate. Iar înspre el vine un tren. Salutare, trenule! Leo, ce ne vei construi astăzi?
acoperișuri, blocuri de beton, ferestre. Aceasta e cumva o gară? Hai să o construim! Întâi, fundația. 2 rampe. Pereți portocalii. O ușă și o fereastră. Acoperiș albastru cu dungi. Stâlpi de iluminat. Hai să punem un indicator cu numele gării pe partea cealaltă. Se numește Playground Station. Bună, Leo! Și acum, vino în gară! Leo, la ce oră vine trenul? Oh, ia uite! Nu avem niciun ceas! Iar trenul trebuie să ajungă la timp. Poți găsi un ceas? Iată-l! Oh, Stevie are atâtea ceasuri! Pe care îl alegi? Pe cel triunghiular? Nu. Pătrat? Nici pe acela. Rotund! Da! Ceasul acesta e bun! Hai să punem ceasul pe perete. Uite! Ceasul funcționează! Totul merge perfect! E ora 6 fix. Trenul oprește în gară. Și apoi merge mai departe. Pa, pa, trenule! Pe data viitoare, Leo! La spălătoria de mașini este o mașină albastră. E Max. Iar acolo sunt roboții. Îl roagă pe lopățică să sape o groapă la locul de joacă. Mă întreb de ce. Ah, oare cred că este vreo comoară ascunsă acolo? Sau aici? Poate aici? Chiar aici, spune robotul roșu. Oare are dreptate? Să vedem! Încă un pic. Oh, apă! O fântână adevărată! Nu este o comoară. Lopățica a spart o conductă de apă din greșeală. Spălătoria de mașini a rămas fără apă. Max nu-și poate termina baia. Leo,
ne poți ajuta? Avem nevoie de o mașinărie care să instaleze o conductă nouă. Dar mai întâi trebuie să oprim apa. Acesta e robinetul. Răsucește-l, robotule! Lopățică, să mărim groapa ca să putem scoate conducta. Așa, acum putem scoate conducta. Leo, acestea sunt piesele de care ai nevoie? Șasiul, șinele cu roți, cabina, scaunul șoferului, manetele de control, uși, faruri, brațul, cârligul pentru conductă, excelent! Utilajul pentru montat conducte e gata! Uite! Acum îndepărtează conducta spartă. Wow! Ce gaură uriașă! Acum avem nevoie de o conductă ca asta, dar care nu e spartă. Aceasta e potrivită? Nu. Dar aceasta? Nici aceasta. Aceasta e conducta de care avem nevoie. Utilajul așează noua conductă la loc. Ura! Am reușit! Trebuie să pornim apa ca să funcționeze totul. Nu mai curge apa din conductă. Lopățică, astupă groapa. Cum merg lucrurile la spălătorie? Haha, Max își poate continua baia. Mulțumim, Leo! Leo se grăbește să introducă o nouă atracție în parcul de distracții. Totul este aproape gata. Macaraua termină de construit imediat.
Roboții se dau cu mașinuțele și așteaptă finalizarea roller coasterului. Leo a ajuns. Ce va aduce? Au terminat de construit. Roller coasterul funcționează acum. Iuhu! Roboților, ați sosit la fix? Urcați în mașină. Oh! Nu este spațiu suficient pentru al treilea robot? Asta a adus Leo. Componente pentru roller coaster. Să construim. O platformă albastră. Un corp format din două părți. Mov și galben portocaliu. Punem scaunul. Farurile din față și din spate. Roți. Ele conectează mașina la șine. Două componente cu care unim mașinuțele. Una în față și una în spate. Ups! Mașinuța este pe șine? Să o conectăm cu celelalte. Robotul Mov este tare fericit. Sunteți pregătiți? Trageți bara de siguranță. Ups! Mașinuța asta nu are bară de siguranță. Nu poți merge fără bară de siguranță. Aici ar trebui să fie atașată bara. Leo o va găsi. Uită-te cu atenție. E aici pe undeva. Ai găsit-o! Bara de protecție pentru a treia mașină. Robotule, trezește-te! Acum ești înăuntru, poți porni. Următorul! Sus! Sus! Până în vârf și jos. Ce rapid a fost! Am ajuns! Oh! Se pare că roboții sunt un pic speriați. Dar chiar s-au distrat. Mulțumim, Leo!
Mașini mici sport se întrec pe pista de curse. Mașina portocalie este prima. Se pare că mașina albastră a rămas fără combustibil. E timpul pentru o oprire. Mașina are nevoie de un plin de combustibil. Și repede. Mașina verde tocmai alimentează. Iar acum, cea mov. Toate mașinile au nevoie de combustibil pentru a se putea deplasa. Stația a rămas fără combustibil. Uite-l pe Leo. Cu siguranță ne va ajuta. Leo, te rugăm să construiești o cisternă care să aducă combustibil la benzinărie. Ce multe componente! Să construim! Un șasiu gri, o cabină roșie, aripi galbene pentru roțile din față, aripi gri pentru roțile din spate, faruri, oglinzi, o bară de protecție în față, o sirenă, un rezervor pentru combustibilul cisternei, o bară de protecție pentru spate, 4 roți, un capac pentru rezervorul de combustibil. Ups, nu avem unde să-l punem. Leo, nu ai adus rezervorul de combustibil? Îl poți găsi, te rog? Stai! Vino înapoi, Leo. Rezervorul este sub copac. Adu-l aici. Minunat! Să-i punem capacul. Cisterna este gata. Toate mașinile așteaptă combustibilul la benzinărie. S-a făcut coadă. Acum cisterna va reumple stația de benzină. Să conectăm furtunul la rezervorul de stocare subteran. Iuhu! Acum putem alimenta cu benzină. Să alimentăm mașina roșie, cea portocalie, cea galbenă. Mulțumim, Leo! Ha-ha! Mașinile sunt din nou pe drum.
Ce se aude? Uite, un tren! Ce loc de joacă distractiv! Și iată-l pe Leo! Leo trece calea ferată. Salut, Leo! Unde mergi? Uite, Leo, un câmp de grâu. Oare ce va construi astăzi? Descarcă piesele, Leo! Să începem! Mai întâi, atașăm roți platformei mari și verzi. 2 pe o parte, 2 pe cealaltă. Acum partea din spate. Și cabina. Țeava roșie și albă. O țeavă în alb și roșu. Luminile frontale. Și bara specială de cosit. Leo, am construit o secerătoare. Lipsește doar bobina. E partea care împinge spicele de grâu spre lamă. O poți găsi? Aha. Vrei să cauți pe câmpul de grâu? Bună idee! Ai grijă! Spicele sunt înalte! Te gâdilă, Leo! Ai găsit-o! Pune bobina în spate. Secerătoarea noastră e gata! Să vedem cum funcționează! Grozav! Și iată grânele! Am reușit! Bine lucrat, secerătoare! Bine lucrat, Leo! Acesta e magazinul stivuitorului Stevie. Oh, coșul de gunoi al magazinului este prea plin. Robotule, nu mai poți arunca nimic aici. Cade afară din coș. Ce putem face? Cum putem goli containerul?
Vine super camionul Leo. El știe ce fel de vehicul poate transporta aceste resturi. Astăzi, Leo va construi o mașină de gunoi. Șasiul, cabina, farurile, bara de protecție, apărătoare de noroi pentru roțile din față, oglinzi, rezervoare roșii de benzină, patru roți, apărătoare de noroi pentru roțile din spate, am pus totul la oaltă. Oh, dar unde punem resturile? Trebuie să găsim corpul mașinii de gunoi. Am găsit ceva. Hai să alegem una. Rezervorul unei cisterne? Nu. Rezervorul unei betoniere? Sigur că nu. Uite, aici e corpul mașinii de gunoi. Exact ce aveam nevoie. Leo, să-l ducem cu noi. Mașina de gunoi este gata. E timpul să golim coșul. Gata. Acum putem folosi coșul din nou. Leo, spatele camionului este plin. Să aruncăm cu grijă toate resturile în container. Roboților, e rândul vostru. Mașină de gunoi, să începem! Acum zona de lângă magazinul lui Stevie va fi mereu curată. Bine lucrat, Leo! Azi robotul roșu este mecanic. Trenul pleacă. Calule, grăbește-te! O văcuță merge cu trenul. O oaie. Oh! Calul nu a apucat să urce în remorcă.
Nu-ți face griji, calule. Super camionul Leo ne va ajuta. Salut, Leo! Ce ai adus? Azi, Leo va construi o remorcă pentru cai. O platformă gri. Patru roți. O cabină roșie. Clapete care vin peste roți. Haha! Fân! Mâncare pentru cal! Două benzi galbene și un geam. Tapiserie roșie pentru laturile remorcii. Sticlă. Și acoperișul. Faruri. Cu asta vom atașa remorca la mașină. Ce s-a întâmplat, Leo? Oh, nu avem ușă în spate. Trebuie să o găsim. Trenul ajunge imediat în stație. Să vedem ce componente a adus. Volan. Nu asta. O portieră. Nici asta. De asta avem nevoie. Să montăm ușa în spate. Să atașăm remorca la mașină. Urcă, calule! Acesta este un parc de distracții. Aici este o barieră peste care calul poate sări. Sari! Bine! Sari! Ce distractiv! Mulțumim, Leo! Acesta e super camionul Leo. Astăzi va merge pe șantier. Excavatorul Lopățică și-a făcut fundație pentru noua casă. Betoniera toarnă ciment.
Ajunge, betonieră? Mulțumim! Acestea sunt diferite părți ale casei. Leo, ai adus geamuri și uși? Bravo! Fundația este gata. Să începem să asamblăm. Cadrul casei este portocaliu. Aceasta e fereastra. Și încă una. Și un cadru albastru și 2 uși portocalii. Podeaua etajului. Un mic turn pentru etajul al 2-lea. 3 ferestre. Și încă 2 uși. Și acoperișul. Și aceasta este o rampă pe care se poate urca și coborî. Gata! Cine îl va vizita primul pe lopățică? Stivuitorul Stevie! Oh, pentru a ajunge la casă, trebuie să treci râul. Stevie a reușit! Roboți, voi puteți trece? Oh, sigur că nu! E prea adânc! Leo, avem nevoie de un pod! Aha. Să mergem să alegem unul! Mașinile nu pot circula pe scări. Ce pod îngust este pentru pietoni. Acesta va fi potrivit. Hai să ducem podul la râu și să-l instalăm. Macara, coboară podul! Ura! Mergeți înainte, roboți! Bine ați venit! Leo, roboții și lopățică verifică rampa. Excelent! Felicitări pentru noua casă, lopățică! Acesta este un loc de joacă. Iată-l pe Leo, care ne aduce piese noi. Uite! Soarele strălucește atât de puternic! Este o zi foarte călduroasă. Copacii au nevoie de apă și florile de asemenea. Florile de asemenea.
Leo, salut! Ce tip de vehicul ne-ai adus astăzi? Să-l asamblăm și să aflăm. Cabină. 2 scaune. Șasiu. Bara din față. Șase roți. 3 roți pe o parte și 3 roți pe cealaltă. Furtun. Rezervor de apă. Volanul. Leo, am construit o cisternă cu apă, dar îi lipsesc tunurile cu apă. Le poți căuta? Trebuie să fie undeva pe terenul de joacă. Bărcuțo, ai găsit vreun tun cu apă pe aici? Nu, nu a găsit. Unde s-ar putea ascunde? Poate sunt la locul cu nisip. Leo, uite-te cu atenție. Felicitări! Le-ai găsit! Acum trebuie să le punem la locul lor. Dar ce e asta? O șapcă! Nu e frumoasă? Când afară e cald și soarele strălucește puternic, trebuie să purtăm o șapcă sau o pălărie de paie. Exact! Cisterna noastră este gata! Haide să o testăm! Atașează furtunul la rezervor. Întinde-l și pompează apa. Pune furtunul la loc. Acum putem merge. Întâi udăm florile. Uite, le face foarte bine. Acum copacul. Excelentă treabă, Leo! Foarte bine! Ce vreme însorită! Roboții conduc mașini electrice. Doi roboți s-au ciocnit. Robotule, fii atent! Du-te! Oh, ce-i acolo? O mulțime de componente. Utilajele de construcție pleacă acum. Și cine vine? E supercamionul Leo. Salut, Leo! Ce multe componente sunt! Și roboții sunt curioși să vadă ce vei construi acum. Haha, ai grijă!
Să începem! Întâi, punem 4 suporturi puternice pe platforma făcută de utilaje. Conectăm 8 părți pentru roată. Wow! Sunt 2 roți! Le conectăm cu un ax în centru. Apoi atașăm roata la turnul de susținere. Ce urmează? Aceasta e o cabină. Montare. Uși. Și un acoperiș pentru a ne proteja de soare. Cabina numărul 4 e la locul ei. Și celelalte la fel. Caruselul se va învârti cu ajutorul acestor rotițe. Leo, ai construit un carusel. Roboții abia așteaptă să-l încerce. Le dai voie? Desigur! Haideți, roboți! Ha-ha! Leo, pornește caruselul! Oh, dar nu pornește. Mai încercăm o dată? Tot nu merge. Desigur, ca să funcționeze caruselul, este nevoie și de un motor. Așa e, roboți? Leo, știi unde să-l găsești? Oare motorul e la Leo acasă? Ura! Iată-l! Motorul este foarte greu. Leo abia îl poate mișca. Oare cum îl va transporta? Leo, îl poți ridica? Nu? Lopățică știe ce să facă. Utilajele de construcție ne vor ajuta. Macaraua va ridica motorul și îl va pune în camionetă. Să mergem, mașinilor! Împreună vom reuși! Macaraua așează motorul la locul lui. Roboți, ocupați-vă locurile! Lopățică, Leo, porniți caruselul! Ura! Funcționează! Priveliștea este minunată! Este seară. Se aprind luminile. Uite ce frumoase sunt! Leo, Lopățică, bună treabă! Azi este o zi tare
Acasă la Lopățică îi așteaptă o înghețată delicioasă. Salut, excavator Lopățică! Vrei să te joci și tu? Lovește mingea. Oh, nu! Este cald în casă. Se topește înghețata. Robotule, ești obosit? Ridică-te, e timpul să mergi acasă. Nu e bine să te joci afară în soare prea mult timp. Da, robotule, dacă nu pui înghețata în frigider, se topește. Lopățică, cineva a venit la tine în vizită. E super camionul Leo. Leo a adus componentele unui frigider. O cutie verde. Bobine vaporizator. Pereți interiori albi. 3 rafturi. Un bec ca să se vadă ce e înăuntru. Un sertar pentru fructe și legume. Uși. Mânere. Alte rafturi interioare pentru uși. Și un condensator. Robotule, verifică. Becul este aprins. Leo, uite! Nu-i așa că ar trebui să fie un compresor acolo? Leo merge acasă după un compresor. Uite câteva componente. Care este compresorul? Acelea sunt șuruburi pentru drone. Nu avem nevoie de ele. O roată. Nu avem nevoie nici de ea. Acolo e compresorul. Repede! Frigiderul este deja în casă. Stevie aduce câteva gustări. Adăugăm componenta lipsă. Totul funcționează. Să punem fructele de desubt, iar înghețata în congelator. Așa alimentele nu se vor strica o bună bucată de vreme. Hei, haide să ne jucăm cu mingea! Înghețata o putem mânca mai târziu.